De la 1 iulie plătim facturi mai mari cu 8% la gaze naturale, dar mai mici cu 1,3% la energie electrică. Tot de la această dată, cei care încalcă regulile de circulație vor achita amenzi mai mari ca urmare a majorării salariului minim brut pe economie de la 750 la 800 de lei. Și tot de la 1 iulie, tarifele în roaming vor scădea. Anunțată pentru 1 iulie, introducerea impozitului forfetar a fost din nou amânată de autorități. Ministrul delegat pentru IMM-uri, mediul de afaceri și turism, Maria Grapini, a declarat în urmă cu câteva zile că aplicarea impozitului forfetar în turism este finalizată și că impozitul se va aplica de la 1 octombrie. Și, deși fusese anunțată tot pentru 1 iulie, ordonanța privind reducerea TVA la pâine la 9% va fi adoptată după această dată. Așadar, gazele s-au scumpit de la 1 iulie atât pentru populație cât și pentru firme într-o nouă rundă a liberalizării prețurilor la energie. Scumpirea este de 8% în cazul populației și 5% pentru firme. Prețul pentru electricitate va scădea ușor, conform unei decizii recente a Autorității Naționale de Reglementare în domeniul energiei. Românii și companiile locale beneficiază de unele dintre cele mai avantajoase prețuri la energie din Uniunea Europeană, dar situația se va schimba dramatic, atenție, până în 2018 pe fondul liberalizării pieței. România au îndurat în ultimii ani o scădere dramatică a nivelului de trai pe fondul recesiunii dure și a scăderii perspectivelor de majorare de salarii, iar următorii ani vor fi tot mai greu de suportat în condițiile în care prețurile la gaze și electricitate se vor majora constant atât pentru populație cât și pentru firme. Motivul? Dereglementarea prețului la gaze și electricitate. 1 iulie aduce prima creștere pentru consumatorii casnici la gaze naturale din acest an și a doua pentru companii. Astfel, prețurile se majorează cu 8% pentru populație și cu 5% pentru consumatorii industriali. Facturile vor crește mai agresiv în rândul companiilor, pentru care procesul de liberalizare se va încheia în 2014, în timp ce pentru populație abia în 2018. Trebuie precizat însă că majorarea pe care românii o vor suporta de la 1 iulie este procentual cea mai mare. Ulterior, scumpirile vor fi în general de 2-3%. Guvernul Ponta a cerut o derogare de la majorarea prețurilor de la 1 iulie, însă Comisia Europeană a refuzat acest lucru, invocând un principiu simplu. Calendarul de liberalizare anunțat trebuie respectat. Astfel, premierul Victor Ponta a fost nevoit să admită eșecul și s-a limitat să spună că România trebuie să respecte anumite principii europene, în condițiile în care liberalizarea pieței energetice ar fi trebuit începută încă din 2007-2008. Începutul lunii iulie va aduce însă facturi ceva mai mici la electricitate pentru români și pentru firmele care nu și-au schimbat furnizorul de electricitate. Prețul final la electricitate va scădea cu 1,3%. Tot de la 1 iulie, piața de energie va fi dereglementată parțial, adică toți consumatorii de energie vor cumpăra mai multă electricitate de pe piața liberă. Impactul va fi zero însă pe fondul scăderii prețurilor de pe piața liberă, a declarat recent pentru Mediafax președintele ANRE, Nicolae Havrileț. De altfel, scumpirea gazelor va avea efecte imediate în mai multe ramuri ale economiei, nu doar în buzunarul românilor. Afectate vor fi și companiile care folosesc gazul ca materie primă și vor transfera în costurile de producție acest nou cost. Ultima dată, prețul gazelor a crescut pe 15 septembrie 2012. Atunci prețurile au fost majorate cu 5% pentru consumatorii casnici și cu 10% pentru cei industriali. Dezvoltăm subiectul scumpiri de la 1 iulie cu Dan Gherguț, vicepreședintele Institutului Național de Statistică. Bun găsit, mulțumesc foarte mult. Și Cristian Bădescu, redactor șef, revista Piața. Bun găsit, Cristian Bădescu. Bună ziua. Dan Gherguț, să mergem puțin în urmă și pentru că dumneavoastră cunoașteți atât de bine statisticile, cât plătea o familie pe gaze pentru gaze în trecut? Să începem cu majorarea prețului la gaze pentru consumator. Și cât plătește acum? Cifrele pe care le avem se referă la cele mai recente, la anii 2011 și 2012. În 2011, spre exemplu, în medie, o familie cheltuia lunar aproximativ 46 de lei. În 2012, puțin peste 47. Este o medie care, pe de o parte, arată o anumită tendință, dar pe de altă parte, într-adevăr, poate fi derutantă, pentru că efectul creșterii prețurilor îl vom putea vedea asupra familiilor sau chiar familiile însele îl văd în perioadele de iarnă. Această medie, vă spuneam, era per total.
În schimb, în mediul urban, spre exemplu, în 2011 o familie cheltuia în medie 71 de lei și în 2012 puțin peste 72. Deci efectele sunt în mod vizibil diferite și chiar cu accente deosebite pentru anumite categorii de gospodării, în special pentru pensionari. Așadar, această categorie socială va resimți cel mai acut scumpirile. Dacă este să judecăm cifrele numai pe cei 2 ani, cifra per total era cea despre care v-am spus, dar efectul cel mai vizibil și mai serios l-au resimțit pensionarii. În urban, spre exemplu, cheltuiau în medie 67 de lei, iar în 2012 69. Da, aici cred că avem de-a face cu un tipar de comportament. Ce a fost valabil pentru anii trecuți, probabil va fi valabil și pentru... Cu siguranță, nu ne putem aștepta la diferențieri nete, deci dacă ne gândim că o familie pe ansamblu anului și în lunile de iarnă pot să cheltuie, dacă au încălzire pe gaze, 600-700 de lei lunar, în anumite cazuri, vă dați seama că o creștere de 8% înseamnă ceva în bugetul acestor familii, mai ales că acolo unde veniturile sunt mai mici, efectul marginal este mult mai puternic. Să vorbim, Cristian Bădescu, și despre efectul psihologic asupra consumatorului. Cred că este foarte important. Cu siguranță, nu întâmplător, prețul la gaze s-a mărit acum pe timp de vară, pentru a ne obișnui cu ideea și a nu fi un impact major în bugetul fiecărei familii pe timp de iarnă, când exact, costă mult mai mult utilitățile. În ceea ce privește efectul psihologic al scumpirilor, la modul general, le-am enumerat pe toate. Cum se regăsește acesta? Care este marja, să spunem, să ne folosim de o anumită terminologie, de adaptabilitate a omului? E mai greu de discutat în termeni foarte preciși despre efectul creșterii prețului la gaze asupra prețului altor produse. Să vorbim la modul general. Dacă efectul direct este ușor de cuantificat, iar domnul Ghergus, pe baza datelor statistice, ne oferă niște indici, în ceea ce privește impactul asupra altor produse, bunuri de folosință zilnică, e mai greu de nu știu, de calculat un quantum al scumpirilor. Pentru că aici, sigur, elementul de cost, gazul natural, elementul de cost crește. Dar nu e atât de ușor de făcut un calcul din care să vedem efectul asupra produsului final, asupra prețului final la consumator. Cel mai important element care determină până la urmă prețul final al bunurilor de larg consum este negocierea între ofertant, între producător și comerciant. Ori aici... capacitatea pieței de a absorbi o creștere. Și capacitatea pieței de a absorbi, dar mai degrabă capacitatea comerciantului de a absorbi el și de a accepta o creștere de preț care lui îi reduce volumele de vânzare, îi reduce marja comercială și în anumite cazuri îi afectează și imaginea. Sigur, în momentul în care avem de a face cu o aliniere a prețurilor producătorilor, aliniere cu plus 2%, plus 3%, atunci efectul în piață este omogen și dispare acest deficit de imagine al comerciantului care acceptă o scumpire. Însă, orice comerciant tinde să se diferențieze în raport cu concurenții lui, în primul rând prin preț. Și atunci presiunea pe care o exercită asupra producătorului este foarte mare. Chiar dacă producătorul simte un cost mărit la gaz, el nu va putea transfera integral această majorare în prețul final. Și din cauza asta, aici, elementul cel mai important este puterea de negociere, puterea de convingere a producătorului asupra comerciantului. De fapt, despre ce vorbim în acest moment? Vorbim despre o piață dominată de 13 retaileri mari. Ei asigură jumătate din piața din România. Spuneați că orice mărire de preț afectează imaginea, dar mai ales marja de profit a fiecărui mare retailer. Până la urmă, aceste scumpiri anunțate și puse în practică, nu numai anunțate, reprezintă și un moment psihologic pentru consumator, ca el să accepte măririle din partea producătorului sau a retailerului în momentul în care se duce să cumpere produsul final de la raft? Da, cu siguranță faptul că se anunță iminente scumpiri, că se discută, se dezbate problema creșterii prețului produsului final, prețului final al produsului, asta pregătește cumva psihologic atât consumatorul, dar și comerciantul, retailerul,
îl pregătește psihologic pentru o negociere în care se pleacă din start cu ideea prestabilită că vom modifica prețurile. Altfel, în lipsa acestei discuții, în lipsa temei zilei, și anume creșterea prețurilor, negocierile individuale, punctuale între un furnizor și un comerciant sunt aproape imposibil de purtat în termenii vom modifica prețul. Faptul că discutăm despre preț induce o pregătire psihologică atât a populației cât și a comercianților. Și cred că vom avea de-a face și domnul Gherguț probabil peste câteva luni va constata o ușoară creștere pe media prețurilor. Vorbim însă de o medie care e compusă din creșteri mai mici sau mai mari. Și mai mici și mai mari. Ce să înțelegem, domnul Gherguț, totuși cu această majorare a prețurilor la energia electrică? Deci ANR-ul spunea că cu 1 iulie 2013 prețul la energie electrică livrată se va micșora în medie cu 1,3%. Dar de la 1 iulie, potrivit calendarului pentru eliminarea treptată a tarifelor reglementate, calendar agreat cu Fondul Monetar Internațional, consumatorii casnici vor primi cu 10% mai puțină energie de pe piața reglementată, ceea ce ar echivala cu o scumpire a energiei cu aproape 1%. Deci se scumpește cu 1%, se ieftinește cu 1,3%. Cum să înțelegem aceste mesaje contradictorii? Nu știu în ce măsură e de văzut un efect al acestor mesaje. Ceea ce reușim noi să cuantificăm este să vedem dacă prețul se modifică într-o anumită măsură, ce efect agregat are asupra produselor nealimentare, serviciilor sau celor alimentare. Ceea ce noi vom constata în condițiile în care acest model al indicelui de preț va rămâne nemodificat, tocmai ca să putem avea o comparabilitate în timp și nu vom reflecta în acest indice această modificare a volumului cantității de energie furnizată populației, ci exclusiv numai nivelul de preț. Din punctul de vedere al acestor modificări, asta se va vedea asupra bugetului familiei pe care îl vom putea evalua cu ceva luni mai târziu. Ce aș vrea, poate, că ar fi să vă prezint și poate ar fi relevant în discuția noastră, să ne uităm puțin în urmă și mai precis la începutul anului 2013, când am avut o creștere la energia electrică. Cum apreciați că a fost resimțită? Care a fost impactul atunci? Să ne uităm un pic pe cifre. Deci, creșterea în ianuarie față de decembrie, exclusiv la energie electrică în termen de preț, a fost de 10,4%, așa cum am fost consemnat în indiciile de preț. Per ansamblu mărfurilor nealimentare, creșterea a fost de 2,4%. Asta în condițiile în care am avut și o creștere semnificativă la prețul țigărilor, atunci când au crescut și accizele. Deci, un efect agregat al unei creșteri importante de preț pe o anumită componentă are, după cum vedem la nivel agregat, un efect destul de redus. În termenii modificării de care discutăm noi astăzi, noi anticipăm că această creștere în termen anual va fi undeva la circa 2%, exclusiv din creșterea tarifului la gaze. Deci, totuși, un efect important. Dacă este și ce vreau să mai spun, trebuie să acceptăm faptul că o creștere de preț la consumatorul casnic nu trebuie să ducă automat și nici nu o vom putea evalua foarte exact într-o creștere de preț la comerciant a produselor alimentare sau nealimentare, spre exemplu, pentru că nu ar trebui să existe un efect acolo, ci numai ceea ce se preconizează a fi creștere de preț la producător. Și din acest punct de vedere, întorcându-ne tot la la ianuarie 2013, indicele de preț la producția industrială pe energia electrică, industria energetică a fost în ianuarie 2013 de 4,9%. Creșterea agregată a prețurilor la producător a fost numai de 1%. Asta în condițiile în care indicele prețurilor la bunurile de uz curent, în care intră majoritatea produselor alimentare și nealimentare din coșul de consum al gospodărilor, a crescut doar cu 0,4%. Pentru că aici avem un efect combinat, pe de o parte, de mecanism de piață, despre care s-a discutat aici, dar pe de altă parte și de resursă
a producției pe care un producător o include în producția sa. Și se discuta zilele trecute în contextul acestor creșteri de preț de ceea ce s-ar putea întâmpla în materie de creștere a prețului la pâine sau la produse de panificație sau la carne. Și în permanență se pronunță această cifră aproape magică, 15%. Indiferent ce se întâmplă în spate, toate vor crește cu 15%. Iar evidența statistică, cel puțin, și care a fost confirmată și de alții, nu numai spusă de statistică, ne arăta că niciodată nu s-a întâmplat așa ceva. Adică aceste știri, aceste vești sunt oarecum alarmiste? Alarmiste și nefondate pe o bază realmente cuantificabilă și demonstrabilă. Să avem un model de cost care să ne arate că, într-adevăr, un astfel de efect la producător, la energie sau la gaze se va transforma într-o creștere generală a prețului la un anumit produs de o anumită marjă. Eu cred că aceste declarații fac parte dintr-un joc mai complicat al negocierilor dintre producători și comercianți. E vorba, în general, de producătorii de bunuri de uz curent, bunuri de folosință îndelungată. Sunt diverse elemente de cost care cresc din timp în timp. Sunt costuri care vin din afara țării, cu costuri în materia primă, impactul cursului valutar, creșterea prețului la țiței, la bursele petroliere internaționale. Deci sunt elemente de cost care vin din afară, despre care nu se discută, dar care influențează costurile de producție ale producătorilor. Ei, bineînțeles, cum spuneam mai devreme, nu își pot impune în negocierile cu comercianții o creștere a tarifelor atâta vreme cât nu vorbim de o creștere generalizată și cât nu există această pregătire psihologică prin discuții și dezbateri. Să spuneți că se folosesc, să spunem, sau iau în avantajul lor aceste scumpiri anunțate și puse în practică de autorități, tocmai pentru ca ei să-și facă jocurile? Este momentul în care ei pot aduce în discuție și pot propune cu argumente temeinice o creștere a prețurilor care are la bază nu numai efectul imediat a ceea ce s-a întâmplat ieri, ci și efecte anterioare, creșteri ale elementelor de cost anterioare pe care ei nu le-au putut aduce în discuție atunci, la momentul respectiv. Au acum ocazia. Deci, 1 iulie, cu creșterea prețurilor la gaze, este ocazia, iar nu cauza pentru care se propune o creștere de altfel anunțată de la începutul anului, când a avut loc prima creștere. Toată lumea știa că va crește și începând cu 1 iulie prețul. Acest calendar era bine cunoscut de la momentul respectiv. Public. Absolut, absolut. Sigur, acest anunț vom crește sau crește prețul pâinii e iminent să crească cu 15%. Este un artificiu, un element de negociere. Bineînțeles că nimeni nu crede, nici măcar cei care susțin ideea asta unei creștere de 15% nu-și închipuie nici în visele lor cel mai plăcute că vor obține o creștere de 15%, dar introduc în discuția premergătoare negocierilor termenul un procent mare și apoi creșterea este mai mică și românul răsuflă ușurat și acceptă scumpirea mai mică, fericit fiind că nu s-a întâmplat producătorul, dacă mai va obține o creștere de 5%, unii vor obține, unii producători care au o poziție mai solidă în piață vor obține o creștere de 5%, alții vor trebui să se mulțumească cu un 2-3%. Asta e jocul negocierii. Vorbim de 15 ca să obțină într-un final 5. Se vorbea foarte bine aici de efectul psihologic. Gândiți-vă pentru un consumator obișnuit ce înseamnă să meargă la magazin și să vadă că astăzi lua franzela de 1 leu și de a doua zi este 1 leu și 15 bani. Nu cade bine absolut deloc. Un 5 bani și așa poate greu acceptabil, dar altfel perceput. Deci sunt niște mesaje care totuși trebuie judecate în termenii acceptabilității pieței și a efectului pe care îl provoacă la consumatorul final astfel de Până la urmă, consumatorul final judecă toată această situație raportând-o la bugetul pe care el îl are. Un buget care nu crește. Care este restricționat. Care, dimpotrivă, scade sau, să spunem, în cel mai fericit caz, rămâne la același nivel și erodează puterea de cumpărare. Până la urmă, ar fi cinstit sau ar fi corect ca noi să ne raportăm la celelalte state europene, având în vedere că facem parte din cea mai mare familie europeană. Iată, prețurile la energie și electrică și gaze naturale în Uniunea Europeană. Pentru gospodării de dimensiuni medii, conform Eurostat, prețul cel mai mare
la energie electrică în cel de-al doilea semestru din 2012 au fost în Danemarca, Cipru, Germania. Cele mai mici prețuri la energie la populație în Bulgaria, România și Estonia. Ei, aici trebuie să discutăm de acea convergență nominală și reală a prețurilor. Pornind, zic eu, de la convergența produsului intern brut, în care în România se află undeva la jumătate din media europeană. Dacă ne uităm, în schimb, la prețuri, nu ne mai aflăm la jumătate, ci chiar peste. Și aici intervin problemele care se transpun până la urmă în efecte, cum spun eu, mai complicate pentru familia obișnuită din România. Pentru că nivelul de convergență a prețurilor la produse alimentare, băuturi nealcoolice, este de aproximativ 67%. La energie este undeva puțin peste 50%. Deci, dintr-un punct de vedere, da, suntem undeva la tarifele cele mai mici din Uniunea Europeană, dar trebuie să ne gândim și la puterea de cumpărare a familiilor din România comparativ. Acesta este motivul pentru care v-am întrebat dacă ar fi corect ca să ne raportăm. Ele trebuie judecate la oaltă, fără îndoială că trebuie să existe sau se impune un calendar de aliniere a acestor prețuri pentru ca, din punctul de vedere al competitivității, lucrurile să se așeze pe o bază comparabilă, mult mai reală, să spunem așa. Se pune problema alinierii prețurilor, dar nu s-a pus niciodată problema alinierii veniturilor fiecărei familii. Dar și veniturile astea trebuie să provină exclusiv din producție, din ceea ce românii realizează. Și dacă din punctul ăsta de vedere, pe de o parte, constatăm că avem o productivitate scăzută în nenumărate ramuri, pe de altă parte observăm că avem o eficiență energetică scăzută în raport cu alte state europene, iarăși pe diferite activități economice, ne arată că sunt locuri unde noi trebuie să lucrăm în materie de convergență reală de acum decât de convergență nominală. Domnul Ghergos, dar mai e un aspect. Producția internă în România este foarte slabă. Noi suntem o țară care trăim foarte mult din import, atât pentru bunuri de folosință zilnică, cât și din punct de vedere al materiilor prime. Suntem foarte dependenți de piețele internaționale și de fluctuațiile cursului valutar. Și la import și la export. Iar o producție internă slabă determină, într-un final, pe un termen mai lung, o monedă mai slabă, o monedă care este mai sensibilă și mai vulnerabilă. Și atunci, orice perturbații ale piețelor internaționale, noi le preluăm amplificate prin pârghia valutară. Și iar până la urmă este un cerc vicios, pentru că așteptăm să se relanseze producția ca să crească puterea de cumpărare, dar pe de altă parte puterea de cumpărare nu poate crește din cauza factorilor pe care i-am enumerat ceva mai devreme. Și dincolo de textele de carte, într-adevăr, trebuie ca factorii care contribuie la creșterea economică și în final la creșterea veniturilor și nivelului de trai să ajungă să închidă acest cerc. Dincolo de aceste statistici, aceste cifre pe care le cunoașteți cel mai bine, cum trăim? Cum trăim? Trăim bine? Trăim prost, de fapt? Să ne uităm din nou la statistici. Vă spuneam cum stăm în materie de convergență a prețurilor și a produsului intern brut. Asta arată deja la ce nivel de venituri, chiar în termeni comparabili, la paritatea puterii de cumpărare de acum, ne situăm față de Uniunea Europeană. În termeni nominali stăm, evident, mult mai rău. Apoi, dacă este să ne gândim la indicatori care privesc starea socială a populației, indicatorul care ne arată riscul de sărăcie globală ne arată că jumătate din populația României se află sub acest prag. Deci sunt niște semnale destul de serioase care arată niște realități ale României de astăzi. Șomajul a crescut și el? Șomajul pentru România, cel puțin în termenii metodologici pe care îi utilizăm, nu arată la fel de rău ca în alte state. Cifrele pe care noi le dăm publicității și la Eurostat veți vedea tot cifre produse de către Institutul Național de Statistică pentru România, arată o situație mai dificilă pentru tineri, pe de o parte. Pe de altă parte, putem vedea un șomaj de lungă durată cu niște accente mai serioase în România decât în alte țări, pentru că sunt persoane care se descurajează să mai încerce să mai intre pe piața muncii. Dincolo de această cifră de șomaj, vedem pe de altă parte numărul de locuri de muncă vacante, incomparabil insuficiente față de această forță de muncă
adițională care ar dori să intre pe piața muncii. În exces. În exces, exact. Deci sunt elemente structurale care ne arată că ceea ce ne așteptăm ca factor de creștere economică în condițiile actuale încă să se lase așteptat. Domnul Gherguț, noi în România suntem o societate, o comunitate destul de puternic polarizată din punct de vedere al nivelului de trai. Cam care ar fi proporția din populație care este puternic afectată de majorări de preț, indiferent că vorbim de majorări foarte mari sau majorări de preț mai mici? E cert că o parte a populației suportă fără să sufle o creștere a tarifelor, dar alții nu. Cam care ar fi procentul? Adică care ar fi cei care suportă fără să sufle și alții care nu... Câți resimt o usturime, să spunem așa? Pensionarii, pentru că ați vorbit despre ei ceva mai devreme, ca și categorie socială? Familiile de șomeri, în care, să spunem, capul de familie este șomer, familiile de agricultori sunt iarăși, pentru că, iarăși aici... Procentual din populație, jumătate? E mult spus jumătate? Cifre foarte exacte, pentru că reperele se pot schimba. Dar dacă este să fixăm un astfel de cadru de repere, întotdeauna distribuțional se judecă primii 20% din cei mai săraci și cei mai bogați 20%. Și diferențele între cei mai săraci și cei mai bogați, dacă nu mă înșel, este de un raport de 1:5 în materie de venituri, cel puțin. Deci, în mod evident, cei care se află în acest segment inferior sunt primii afectați și cu risc major. Așadar, din 5 persoane în România, una trăiește bine și 4 sub limita sărăciei? Dacă este să judecăm strict în termen de așa zise decile, segmente de câte 10% din populație. Acum, după un indicator gen riscul sărăciei globale, vorbim de jumătate deja din populația țării. Populația care este într-un risc de sărăcie evidentă după pragul de sărăcie relativă este de undeva la 20% și din cauza asta încerc să vorbesc despre acest segment. Deci ei sunt în mod evident primii și cei mai afectați de orice fel de evenimente de acest gen. Deci 20% din populație este extrem de vulnerabilă la orice astfel de modificări de prețuri, în special unde vorbim de prețuri reglementate. Este adevărat că acest segment de populație, deși, să spun așa, pe întreg spectrul, țintirea nu este la fel de precisă. Dar, în orice caz, tot acești 20% din populație sunt cei și care beneficiază și de cea mai mare parte a prestațiilor sociale care să încerce să palieze efectele unor creșteri de prețuri la servicii sau la energie sau la gaze. Adică sunt subvenționați prin programe de asistență socială. De programe de asistență socială se încearcă o întregire a veniturilor lor pentru a putea suporta... Se încearcă, se reușește? Cel puțin din ceea ce s-a anunțat zilele trecute, tocmai asta se are în vedere, ca o parte din ceea ce se obține prin taxarea suplimentară a producătorilor de energie și a furnizorilor de gaze să fie transferat către astfel de programe de asistență socială. Până la urmă, peste acest procent, 20%, sună prost că vorbim despre populația săracă ca despre 1%, dar asta este realitatea. Dar peste toată... 20% înțeleg că este procentul de populație extrem care este extrem de sărac, cel mai bun, sub pragul de sărăcie relativă. Și vorbim de niște cifre globale pentru a fi mai ușor reținute. Vin aceste prețuri și mai vin și alte anunțuri alarmiste care pot fi verificate în realitate la un moment dat, că impactul majorării prețului la gaze, pentru că despre el am vorbit până acum, se va resimți din amonte până în aval, materii prime, cereale, trecând prin procesare, transport și terminând cu retail-ul. Am stabilit cum funcționează treaba în ceea ce privește retail-ul, dar în ceea ce privește totul... Nu știm cât de mare și probabil ea nu va fi unitară, nu va fi la fel de mare și la oricare dintre producătorii de carne sau la oricare dintre producătorii de lactate. Unii vor umbla la preț mai mult și alții mai puțin. Și câți vor umbla la calitate? Pentru că cei care nu vor putea umbla la preț.
umblă la preț, un preț mai mare, dar foarte mulți este posibil să umble la calitate, să luăm, nu știu, un produs, nu știu, din carne și pun mult mai multă apă în el și mai puțină carne și astfel... Bine, controlul alimentelor ține de o anumită de acord, dar sunt consumatori și câți dintre noi, să recunoaștem, ne uităm cu foarte mare atenție pe o etichetă în momentul în care vedem apă, amidon, nu mai știu. Dar degeaba ce... ne uităm, pentru că pe etichetă nu sunt specificate. Și chiar dacă s-ar specifica, ieri erau 0,2%, astăzi sunt 0,5%, nici nu mai țin minte. Produsele și etichetele la raft nu le vom vedea modificate în mod evident. Vom vedea o influență de creștere de preț. În ce măsură încercăm să evaluăm într-o oarecare măsură. Dar lucrurile, din punctul de vedere analitic, sunt un pic mai complicate. De ce spun asta? Pentru că este greu să plecăm de la un model al indicilor de preț, fie că vorbim de consum, produse de consum sau produse industriale, să vedem ce efecte sunt de genul acesta. Un efect agregat și propagat din acest punct de vedere, vedem dacă am analiza conturile naționale și mai precis tabelele de intrări-ieșiri, pentru că acelea sunt modelele care ne arată ce efecte pot avea o creștere de salariu sau o creștere de preț într-un anumit sector. O creștere de salariu a crescut salariul brut pe economie, de la 750 la 800 de lei. S-au scumpit amenziile și așa mai departe. De câte ori există o creștere, cât de cât mică, absolut. Da, dar de câte ori este o creștere, să spunem, cât de mică, automat există și o creștere a prețurilor care descurcă tot acest valor. Este evident, pentru că unii vor vedea normal să transfere în costuri o astfel de creștere de salariu, chiar dacă vorbim numai de creștere de salariu minim pe economie, care, cum spun eu, privește de fapt un segment destul de mic relativ în comparație cu masa totală de salariați. Este cel mai afectat, pentru că suma de care dispune lună de lună este foarte mică. Și în condițiile în care suma pe care o datorează, utilități, facturi, coșul zilnic, nu vorbim de produse, sigur că nu foarte mulți își mai permit acum să se gândească la o vacanță sau să-și cumpere produse de folosință îndelungată, frigider, aspirator, se descurcă cu ceea ce are, vorbim de coșul zilnic până la urmă. Cifre de genul celor pe care am încercat să vi le prezint, fie din punctul de vedere al ponderii fiecărui post în indicele de preț, care aparent n-ar avea un efect atât de mare global, dar în termen iarăși de convergență a prețurilor, o inflație de 5% în România anuală, din care să spunem o contribuție de 2% ar avea, spre exemplu, creșterea prețurilor la gaze, în comparație cu celelalte țări europene, avem o inflație încă ridicată. Apoi, dacă este să ne uităm, spre exemplu, la studiile de conjunctură pe care le realizează INS-ul sau Banca Națională a României, în perioade de genul celor pe care le parcurgem acum, de relativă stabilitate, chiar în niște termeni precari de creștere economică, managerii se așteaptă la o ușoară creștere a producției, la o stabilitate, uneori poate chiar și la o creștere a angajărilor în sectoarele lor, dar invariabil toată lumea se așteaptă la creștere de prețuri. Întotdeauna, în permanență, trimestru de trimestru, vedem acest lucru. Și această expectanță ulterior, inclusiv când avem semnale de acest gen, se vor traduce în creșteri de preț de câteva procente, despre care spuneam la nivelul Uniunii Europene, poate să ne scoată un pic din tabloul general. O creștere medie de 1-2% încă e un deziderat îndepărtat. Dar în acest context, semnalul de ieri, spre exemplu, al Băncii Naționale, vine totuși să arate că prețurile tind să se tempereze pe termen mediu, cel puțin. Ce înțelegem prin termen mediu? Pentru că va veni foarte scurtă iarna, când nu se... Da, deja trebuie să discutăm în termen de ani în privința acestei alinieri progresive a prețurilor la nivelul celor din Uniunea Europeană. Istoria ultimilor ani arată că elementele care au provocat și au propagat o creștere a prețurilor în economie au fost energie, sub diverse forme. Energie electrică, energie termică, gaze naturale, carburanții, combustibilul. Exact. Deci, aici avem o problemă. De aici încep creșterile de prețuri care se propagă
în măsură mai mică sau mai mare, dar mai devreme sau mai târziu, cum spunea domnul Gherguț, ele apar. Și cu efecte diversificate asupra familiilor, că despre asta discutăm în final. Avem încă o inflație de fond generată de prețurile produselor energetice și eu cred că atâta vreme cât există un calendar al scumpirilor viitoare, ne putem aștepta la efecte similare. Până când nu se va rezolva problema aceasta a pieței energetice, vom avea în permanență, din timp în timp, discuții despre majorarea prețurilor la bunuri de larg consum și, în general, la tarife. Și o presiune inflaționistă relativ constantă. Păi, acum că tot vorbim despre energie, știm cu toții, scandal poate este prea mult spus, dar nemulțumirea celor care activează în domeniul energiei regenerabile. Nu li se mai dau până în 2017-2018 certificatele verzi, s-a stagnat. Acum populația, să spunem, respiră un pic ușurată pentru că factura vine ceva mai mică, însă ce se va întâmpla din 2018 sau 2017, finele lui 2017, când va fi o explozie, pentru că cine va plăti acest lucru? Mai devreme de anul 2018. Sunt analiști mult mai buni cunoscători ai pieței energetice decât mine, care vorbesc de o iminentă majorare a prețului la energia electrică. Nu în anul 2018, ci anul 2013, începutul 2014. În 2013 suntem în acest moment. Eu vorbesc despre anunțurile oficiale. Până la urmă vom asista la declarații de genul am încercat, dar n-am reușit, pentru că tot populația până la urmă suportă toate aceste scumpiri la modul final. În mod direct și vizibil și poate de o manieră dramatică în anumite cazuri. Dar lucrurile iarăși trebuie judecate și puse într-o balanță, pentru că pe de o parte, astfel de investiții contribuie în principiu la creșterea economică și au un efect în economie. Pe de altă parte, trebuie să ne gândim că astfel de investiții, la un moment dat, pot deveni o sursă de export foarte serioasă pentru România, pentru că deja o bună parte din energia electrică produsă prin aceste procese este exportată. Deci, pentru România, dintr-un punct de vedere, se poate dovedi un avantaj. Pe de altă parte, este un cost pe care, iată, se punea problema până acum ceva vreme de o manieră mai serioasă, să-l suporte populația prin facturile lor. Deci lucrurile trebuie judecate și dintr-o perspectivă pe termen scurt. Acum, într-adevăr, populația este afectată de plata acestor certificate, dar pe termen lung economia poate avea de câștigat. Nu, nimeni nu contestă aceste lucruri, doar că se iau niște hotărâri care apoi, ale căror efecte se vor vedea peste ceva vreme și care vor afecta tot populația. Acesta era sensul. Până la urmă se modifică în contextul acestor scumpiri, se modifică și comportamentul de consum al populației. Cum ați aprecia că s-a întâmplat acest proces în ultima perioadă? Nu am elemente să mă pot pronunța foarte exact, dar în mod individual, psihologii, dacă este să vorbesc, cu siguranță se produc astfel de modificări. Să fii mult mai grijuliu cu ceea ce consumi și trebuie să plătești dacă bugetul îți este afectat într-o măsură mai mare, să devii mai econom, să stingi lumina după ce ieși din cameră. Și să închizi lumina la baie când ai ieșit din baie și să închizi apa cât timp te speli pe dinți. Sigur că dai un comportament sănătos. Sunt chestiuni de comportament care încet trebuie să intre în obișnuința fiecăruia. Însă trebuie să ne gândim că intrăm într-un concert de convergență pe care nu-l putem ignora și nu-l putem amâna la nesfârșit. Problemele ulterioare vin din capacitatea economiei de a se adapta structural la aceste noi provocări. Și aici lucrurile sunt un pic mai complicate. Și din capacitatea noastră de a ne adapta acestor provocări, pentru că viața e o continuă provocare după câte se observă. În ceea ce privește acest comportament de consum, să spunem, din informațiile pe care le aveți, la ce au renunțat românii în ultima perioadă? În primul rând, la achizițiile de bunuri de folosință îndelungată. Și asta și vedem asta din mai multe perspective. Creditarea a scăzut foarte mult, pentru că ea era practic sursa acestor achiziții. Apoi petrecerea timpului liber, cheltuielile educaționale, chiar și cheltuielile pentru sănătate
sunt afectate într-un asemenea climat. Dar nu cred că este cazul să, eu știu, să aducem discuția la efectele care au fost văzute, spre exemplu, în anii 96 și până în 2000. Despre ce efecte vorbiți? De creșteri masive de prețuri, într-adevăr, de inflație galopantă, care, într-adevăr, să afecteze pe termen scurt foarte serios bugetele românilor. Este totuși un proces gradual care tinde să se stabilizeze. Așa cum se spunea, încă măsurăm o inflație mult mai ridicată decât în alte state europene, dar efectul s-a diminuat în termeni relativ destul de serios. Acum problema se pune într-adevăr pentru cei mai vulnerabili, în ce măsură ei vor fi protejați de efectele unor asemenea măsuri. Și vor reuși să treacă și de aceste hopuri. Mulțumesc, Dan Gherguț, mulțumesc, Cristian Bădescu, mulțumesc că și vouă că am fost împreună și astăzi. Vă aștept și mâine la 12:15. Sunt Laura Dragomir, cu bine!